Anastasia stătea pe marginea unui pat vechi, în colțul camerei ei mici din cămin, contemplând resturile unui trandafir ofilit într-un pahar cu apă, care îi servea drept vază. Vecinii ei de cameră erau zgomotoși, adesea beți, și ea aproape că nu ieșea din cameră, încercând să evite întâlnirile neplăcute. Rămânând orfană, Anastasia a trecut prin multe, iar această casă părea doar un refugiu temporar de la viața grea din orfelinat. Guvernul i-a alocat o sumă mică de bani, care ar fi trebuit să o ajute să se stabilească. Totuși, o parte din acești bani a fost cheltuită pentru cele mai necesare reparații în noua ei, dar veche, locuință. Acum, când capitalul inițial era cheltuit, Anastasia avea o sarcină urgentă să găsească un loc de muncă. Înțelegea că fără o educație specializată, opțiunile ei erau limitate. Tot ce putea spera era un loc de muncă prost plătit, care abia să-i acopere cheltuielile modeste. Anastasia a petrecut câteva ore răsfoind anunțurile de muncă și unul dintre ele i-a atras atenția. La un centru de afaceri, situat aproape de căminul ei, căutau o femeie de serviciu. Salariul era destul de mare pentru un astfel de loc de muncă, iar locația era convenabilă, deoarece putea ajunge pe jos. Anastasia a decis că acesta era un loc de muncă ideal pentru ea. A scos cu grijă dintr-o valiză veche câteva dintre lucrurile ei vechi, care îi se păreau cele mai potrivite pentru interviu. Hainele ei nu erau noi, dar erau îngrijite. Anastasia a ales o bluză de culoare deschisă și o fustă dreaptă până la genunchi. S-a spălat, s-a pieptănat și, privind în oglindă, a concluzionat că arată destul de îngrijit pentru interviu. În dimineața următoare, s-a îndreptat spre centrul de afaceri, unde era un post vacant. Drumul a durat puțin timp, iar ea a ajuns cu 10 minute mai devreme decât ora stabilită. Clădirea centrului de afaceri arăta impunător, iar ea a simțit o ușoară neliniște. În interior, după ce s-a înregistrat la recepție, a fost direcționată către biroul mic al managerului. Bărbatul care a întâmpinat-o s-a prezentat ca fiind managerul clădirii. Era îmbrăcat într-un costum îngrijit și i-a zâmbit prietenos. Anastasia, nu-i așa? Mulțumesc că ai venit. Hai să discutăm despre ce se așteaptă de la tine. Căutăm pe cineva de încredere care să mențină curățenia în clădirea noastră. Pari foarte îngrijită și disciplinată, ceea ce e bine. A început el, iar Anastasia a simțit cum emoțiile ei s-au mai liniștit. Interviul a decurs bine, iar la sfârșitul discuției, managerul i-a spus că este gata să o angajeze. Suntem pregătiți să-ți oferim un loc de muncă, Anastasia. Poți începe chiar mâine. La început, îți vom oferi uniformă și un permis de acces în centrul de afaceri. Ești pregătită să accepți oferta noastră? Cu ușurare și bucurie, Anastasia a dat din cap afirmativ. În sfârșit avea un loc de muncă și putea începe un nou capitol din viața ei cu o oarecare stabilitate. Aceasta era un nou început, un pas către o viață independentă și asigurată. La centrul de afaceri unde lucra Anastasia, nu totul decurgea atât de limpe cât părea la prima vedere. Era un loc unde banii mulți se întâlneau cu ambiții mari și uneori cu mari neplăceri. La ultimul etaj, într-un birou imens cu feronerie panoramică, stăteau 3 bărbați, privind pe fereastră. Matvi, șeful unui departament mare, și cei 2 prieteni ai săi, Alexei și Constantin, se distrau observând un muncitor care mătura încet parcarea. Uite-l pe bătrânul ăsta, o să-l fac să cadă. Sunt gata să pariez $1000 pe asta. Prietenii au acceptat pariul. Matvi, încrezător în abilitățile sale, a câștigat o altă dispută. A luat cheile de la mașina sa sport și a zâmbit. Ușor, a spus el, iar ochii s-au luminat la gândul unei victorii ușoare. O minută mai târziu, când muncitorul s-a apropiat de locul unde Matvi obișnuia să parcheze, bărbatul a apăsat butonul de pe chei, iar zgomotul puternic al motorului a rupt tăcerea. Bătrânul s-a speriat și, pierzându-și echilibrul, a căzut pe asfaltul rece. În birou s-au auzit râsete puternice și aplauze. A fost fantastic! Ai câștigat din nou, Matvi! A strigat Constantin, dându-i încă 1000. Linia mea câștigătoare a început de la naștere și nu se va termina niciodată, a spus Matvi, observând cum bătrânul, ridicându-se, și-a continuat munca, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Privește în jur. Eu sunt șeful, am o grămadă de mașini, femei, bani și tocmai am câștigat încă 2 pariuri de la 2 idioți. Atmosfera din biroul lui Matvi s-a schimbat instantaneu când în ușă a apărut tatăl său, Vladimir. Aerul din cameră părea să se îngroașe, iar distracția s-a evaporat imediat, de îndată ce el a trântit ușa în urma sa,
excluzând orice încercare de a evita discuția care urma. Prietenii lui Matvi, Alexei și Constantin, au aruncat priviri nervoase unul la altul. Apoi, fără să spună un cuvânt, au ieșit încet din cameră, lăsând tatăl și fiul față în față. Vladimir, un bărbat mare și impunător, cu o caracteristică podoabă de argint care îi adăuga autoritate, s-a apropiat de masă și, fără ceremonii, a luat paharul cu whisky de la fiul său și a băut tot conținutul într-o singură înghițitură. Tatăl era nemulțumit de contractul pierdut pe care Matvi ar fi trebuit să-l semneze. Toate astea sunt prostii. Tată, pe piață sunt o mulțime de oportunități și avem mâine negocieri pentru un contract de 300 de milioane. A încercat Matvi să glumească, încercând să-și păstreze calmul. Prostii? Ai pierdut deja 2 contracte mari. Din cauza distracțiilor tale, compania se află pe marginea pierderilor. Vocea lui Vladimir, de obicei calmă și echilibrată, de data aceasta suna aspru și fără apel. Matvi a încercat să contest, dar Vladimir a continuat, fără a-i da voie să intervină. Te-am pus șef nu pentru a-ți pierde timpul și banii pe distracții nebune. Pot să te dau afară din această funcție la fel de ușor. Ține minte, nu ești singurul care poate conduce această companie. O tăcere sumbră s-a așternut asupra camerei. Matvi, care se simțea întotdeauna încrezător și relaxat, a simțit pentru o clipă că este un băiețel mic sub greutatea autorității tatălui său. Nu sunt omul pe care vrei să-l vezi, tată. Și niciodată nu am fost. Fac tot ce pot. A spus el în cele din urmă, ochii să-i strălucind de emoțiile acumulate. Nu este vorba despre cine vrei să fii, ci despre cine trebuie să fii. Ești fiul meu și vreau să te iei în mâini. Eu și mama ta am muncit atât de mult nu pentru ca tu să distrugi totul. Vladimir și-a îndulcit tonul, dar în vocea lui se simțea încă oboseala și dezamăgirea. Și când, în sfârșit, îți vei găsi o soție și îți vei întemeia o familie? Timpul trece, Matvi. Matvi a dat din mână, nevrând să continue această discuție. Iritarea și resentimentele s-au amestecat în el cu un sentiment de vinovăție. Știa că tatăl său avea dreptate într-o oarecare măsură, dar mândria lui nu-i permitea să recunoască acest lucru deschis. Anastasia s-a obișnuit destul de repede cu ritmul de lucru din centrul de afaceri. Sarcinile ei erau clar definite, iar ea le îndeplinea cu o precizie neclintită. Angajații centrului, ocupați cu treburile lor, aproape că nu o observau pe tăcuta femeie de serviciu, ceea ce făcea ca munca ei să fie calmă și previzibilă. Colectivul, deși era pentru ea mai degrabă o abstracție, părea prietenos, iar Anastasia se simțea în siguranță printre ei. Managerul centrului de afaceri, Zolotarev, rareori se adresa direct Anastasiei, dar de data aceasta s-a apropiat personal de ea. I-a spus că urmează un eveniment corporativ și i-a propus să rămână pentru tura de noapte pentru a curăța după eveniment. Inima Anastasiei a bătut puțin mai repede. Aceasta era o oportunitate de a câștiga mai mult și nu putea să o piardă. Rămânând după tura de zi, Anastasia s-a așezat într-o mică cameră pentru personal, care i-a fost oferită temporar. Camera era modestă, cu un pat vechi, o masă, un scaun, tot ce era necesar pentru o scurtă odihnă. A privit pe fereastră, observând cum angajații, îmbrăcați în ținute festive, râdeau și glumeau, îndreptându-se spre sala de conferințe, unde deja începuse evenimentul. Anastasia a zâmbit, imaginându-și cum dansează și se distrează, în timp ce ea așteaptă să-și facă datoria. Timpul trecea încet, iar Anastasia a scos din geantă o carte veche pe care o citise deja de mai multe ori. Fiecare pagină îi era familiară, dar confortul din cameră și anticiparea câștigului suplimentar făceau lectura plăcută. Aproape că nu a observat cum străzile de afară s-au golit, iar în clădire devenea din ce în ce mai liniște. Undeva după miezul nopții, când zgomotul din sală s-a stins, Anastasia a simțit că era timpul să înceapă. A închis cu grijă cartea, a îmbrăcat mănușile și a luat căruciorul cu echipamentele de curățenie. Apropiindu-se de ușile sălii de conferințe, le-a deschis încet, așteptând să vadă haosul de după petrecere. Dar în loc de asta, privirea ei a întâlnit câteva siluete care încă stăteau la masă cu pahare în mână. Matvi și prietenii săi, se pare că nu se grăbeau să încheie seara. Anastasia a înghețat pe prag, neștiind dacă să intre sau să aștepte să plece. Matvi, ridicând privirea și văzând-o, a dat din cap ca un semn că poate începe. Intră, Anastasia, noi ne pregătim să încheiem, a spus el cu un zâmbet ușor. Ea a dat din cap în semn de aprobat și a trecut încet în capătul îndepărtat al sălii, începând să curețe. Distracția din sala de conferințe s-a stins încet, ca ultimele note ale unei nopți lungi,
lăsând în urmă doar ecoul râsetelor și conversațiilor. În cameră au rămas doar Matvi și cei doi prieteni apropiați ai săi, Alexei și Constantin, care, în ciuda orei târzii, nu se grăbeau să încheie seara. Stăteau și jucau poker. Cu cine vei veni la nuntă? A întrebat Alexei, adresându-se lui Matvi, încercând să-i vadă cărțile. Cu cine aș veni? Ea va fi cu siguranță mai frumoasă decât logodnica ta, a răspuns Matvi cu un zâmbet, provocând un hohot de râs din partea prietenilor. Constantin, fără să se lase mai prejos, a adăugat. Ascultă, să aduce scortă nu e o mare realizare cu venitul tău, dar găsește o fată care să nu coste dolari. Ești în stare? Matvi, deja sub influența alcoolului, s-a lăsat pe spătarul scaunului și a râs. Ce? Îmi lansez o provocare. Anastasia, încercând să nu facă zgomot, curăța partea îndepărtată a camerei mai mari. Alexei a coborât vocea la un șoaptă. Pariem că nu poți veni la nuntă cu ea? Matvi a privit în direcția Anastasiei, care deja începuse să strângă resturile petrecerii. E garghilă? Nici măcar nu sunt sigur că e fată, a spus el cu dispreț, făcându-i pe prieteni să râdă și mai tare. Pariez 10.000 că îți este frică de acest pariu, a spus provocator Constantin, susținut de un semn din cap al lui Alexei. Matvi, simțind cum alcoolul și adrenalina se amestecă în capul său, a băut din pahar și cu un zâmbet șiret a spus: pregătiți banii. Anastasia simțea o ușoară slăbiciune în timp ce termina ultimele detalii ale curățeniei în sala de conferințe. Mâinile îi erau grele și obosite de munca neobișnuită cu mopul și cârpa, dar știa că fiecare colț al camerei strălucea de curățenie. Și-a șters cu atenție ultimele mese, când la ușă a bătut ușor managerul Zolotarev. Anastasia s-a întors spre el, așteptând evaluarea. Zolotarev, privind în jur, ochii săi au evaluat rapid rezultatul muncii ei. După ce a trecut încet prin sală, fața lui s-a luminat de satisfacție. Excelentă muncă, Anastasia! Ai făcut-o grozav! Vocea lui suna sincer. Anastasia, deși era epuizată, nu a putut să-și ascundă zâmbetul la astfel de cuvinte. Era plăcut să primești recunoaștere pentru eforturile tale. Mulțumesc! Am încercat să fac totul perfect. Poți merge să te odihnești acum, dar întoarce-te la muncă la prânz și voi face în așa fel încât jumătate din ziua ta să fie plătită ca o zi întreagă. Ai meritat asta, a continuat el, deja îndreptându-se spre ieșire. Anastasia a dat din cap, zâmbind recunoscătoare, și s-a îndreptat spre camera pentru personal. Pașii ei erau încetiniți și grei, dar în inimă s-a așezat o liniște. Schimbându-se în hainele ei obișnuite, s-a spălat repede. Lumina din camera pentru personal era slabă și liniștitoare, iar patul din colțul camerei părea incredibil de atrăgător. Când s-a întins, Anastasia a simțit cum mușchii ei se relaxează, iar oboseala o învăluie încet. Somnul a venit repede, iar ea, conștientă că o așteaptă încă muncă, nu s-a împotrivit. Când s-a trezit, era deja aproape prânz. Lumina soarelui pătrundea leneș prin jaluzele, iar ea a simțit un val de energie. Știa că mai avea de muncit o jumătate de zi, dar sentimentul de împlinire în perspectiva unei bune plăți pentru orele suplimentare o inspira. Adunându-și forțele, s-a ridicat, hotărâtă să încheie ziua la fel de productiv cum a început. Mahash Mureala apăsa greu pe Matvi, când, întârziind, a alergat în sala de conferințe, unde deja se adunaseră membrii Consiliului de Administrație. În aer plutea o tensiune, iar privirile celor prezenți erau îndreptate spre el, tânărul moștenitor, care, în opinia lor, se juca cu viitorul companiei ca și cum ar fi fost o jucărie frivolă. Matvi și-a ocupat locul, încercând să nu se întâlnească cu privirea tatălui său, care stătea pe partea opusă a mesei. Vladimir se uita la fiul său cu o evidentă dezaprobată și iritare. Ședința a durat 3 ore chinuitoare. S-au discutat contracte mari, planificări strategice și noi oportunități de piață. Fiecare cuvânt, fiecare propoziție părea că nu-l interesează pe Matvi. Când, în cele din urmă, a fost anunțat un nou contract mare, tensiunea dintre tată și fiu în sală se simțea aproape fizic. De îndată ce ultimul dintre directori a părăsit sala, Vladimir s-a apropiat de fiul său. În ochii lui ardea furia. Privește-te, idiot! Înțelegi că ai putea să strici totul. Nimeni nu va avea de-a face cu cineva ca tine. Acest nou contract este doar meritul meu. Am autoritate și oamenii au încredere în mine, a spus Vladimir, iar înainte ca Matvi să apuce să răspundă, tatăl său l-a lovit în față. Lovitura a fost neașteptată și dureroasă,
dar și mai dureroase au fost cuvintele tatălui. Când nu voi mai fi, vei distruge compania, nu voi avea timp să mă putrezesc în mormântul meu, a adăugat Vladimir, și, fără a aștepta un răspuns, a ieșit din sală. Matvei a ajuns în biroul său. Nu se gândea la contract, nici la cuvintele tatălui. Îngrijorarea lui era doar despre starea sa. A turnat un pahar cu whisky. Sunetul telefonului a întrerupt brusc tăcerea. Pe ecran a apărut numele prietenului său, Alexei. Cu reticență, Matvei a răspuns. Alexei era plin de entuziasm, ceea ce îi accentua și mai mult senzația de oboseală lui Matvei. Hei, îți amintești de pariul nostru de ieri? Va trebui să o aduci pe fata aceea la nuntă, sau pierzi, a spus Alexei vesel. Matvei își amintea vag de petrecere, dar detaliile erau neclare. Își amintea doar fleșuri de râsete, alcool și discuții despre demisii. Nici măcar nu mă amintesc despre ce era vorba. Alexei, a recunoscut Matvei, masându-și tâmplele. Oh, prietene, ai fost într-adevăr în cea mai proastă formă, dar un pariu este un pariu, așa că pregătește-te să pierzi, a continuat Alexei. Matvei a zâmbit amar. Nici nu te gândi, a răspuns el. Mândria îl aducea treptat la realitate. După conversația telefonică, Matvei s-a așezat, uitându-se în gol. Gândurile lui erau haotice. Afaceri, relația cu tatăl, viitoarea companie și acum acest absurd pariu. Toate acestea se amestecau într-un vârtej dezordonat, din care părea imposibil să scape. Matvei a stat în biroul său aproape toată ziua, făcându-se că lucrează, deși gândurile lui erau departe de afaceri. Durerea de cap l-a chinuit toată ziua, iar amintirile despre seara precedentă îl iritau și îl distrăgeau. Răsfoia paginile contractelor, fără a putea să se concentreze pe text. Dintr-o dată, gândurile lui au fost întrerupte de un zgomot la ușă. Anastasia a intrat în birou, strângând gunoiul din coșuri. Prezența ei i-a amintit brusc de pariul de ieri și de nunta prietenului său. Stând la masă, o observa pe ea în uniforma ei de lucru. Când Anastasia s-a îndreptat spre ușă, Matvei a oprit-o. Anastasia, stai! Vocea lui suna mai aspră decât se aștepta. Ea s-a oprit, întorcându-se spre el cu curaj. Fața ei era calmă, dar în ochi se citea confuzie. Vreau să iei liber mâine, a început el, scoțând din portofel câțiva bani ca și punându-i pe masă. Tonul lui era arogant și autoritar, de parcă dădea ordine unui subordonat care nu avea dreptul să contest. Va trebui să mă însoțești la un eveniment. Încearcă să arăți bine. Fă-ți o coafură, cumpără-ți o rochie decentă. Matvei a privit-o cu dispreț, cuvintele lui sunând pur și simplu jignitor. Acum e greu să înțelegi dacă e băiat sau fată. Anastasia a înghețat, privirea ei s-a întunecat. În cameră a căzut o tăcere tensionată. Este doar o muncă simplă. Vei sta câteva ore cu mine, bei ceva și ești liberă. Va fi cea mai ușoară $1000 din viața ta. A continuat el, vocea lui sunând aproape disprețuitor. O clipă, Anastasia l-a privit, ochii ei scânteind de furie. Apoi s-a apropiat încet de el, privindu-se la bani. Îmi pare rău, dar nu este în atribuțiile mele să însoțesc idioți bogați la petreceri pentru alți idioți bogați. Vocea ei era fermă și calmă, dar fiecare cuvânt era ca o palmă dată lui Matvei. Era surprins, deoarece înainte, în această companie, doar tatăl său putea să-i vorbească astfel. Pentru o clipă, chiar i-a plăcut noua experiență. Anastasia a trecut pragul biroului lui Matvei, când din spatele ei s-a auzit vocea lui. S-a oprit, fără să se întoarcă, simțind cum fiecare mușchi se tensionează în așteptarea următorului său pas. Matvei nu era obișnuit cu refuzurile, mai ales cu unul atât de abrupt și de la cineva pe care, în opinia lui, era doar un angajat minor. S-a apropiat de ea în coridor, pașii lui erau măsurați și siguri. Matvei a oprit-o pe Anastasia, punându-i o mână pe umăr. Ascultă, drăguță, ar trebui să-ți fie cunoscut conceptul de loialitate? Fiecare angajat al acestei firme respectă acest lucru. Dacă ești împotrivă, nu mai ești angajata noastră. Vocea lui suna amenințător de bâlând, de parcă discuta despre condițiile unui contract, nu amenința cu concedierea. Anastasia a înghețat, simțind cum greutatea mâinii lui crește cu fiecare cuvânt. Nu își putea permite să piardă acest loc de muncă. Era viața ei, singura ei sursă de venit. Inima îi bătea în piept, simțea cum furia și frica se luptau în interiorul ei pentru supremație. Când Matvei a făcut un gest că pleacă,
Ea a spus repede, sunt de acord. Vocea ei tremura, cuvintele ieșeau din ea, în ciuda rezistenței interioare. A întins mâna și a luat banii pe care el încă îi ținea în mână. Așa ar fi trebuit să fie de la început. Matvei a zâmbit. Zâmbetul lui era rece și calculat. Perfect. Atunci te aștept mâine seară. Ziua a trecut pentru Anastasia sub greutatea unei stări de melancolie. Se simțea neliniștită. Fiecare mișcare părea grea, iar sarcinile obișnuite provocau dificultăți neașteptate. Greșelile o urmăreau prea des, făcând munca lentă și obositoare. Chiar a vărsat detergentul, lăsând să-i scape sticla. O nimica toată, dar în acel moment i s-a părut simbolul întregii zile. Când a venit pauza, s-a dus împreună cu colegii în camera de relaxare pentru o pauză de ceai. Colegii ei au observat rapid starea ei deprimată. Anastasia, ce ai? Ești diferită astăzi. A întrebat una dintre colege, invitând-o să se așeze. Anastasia a eitat, dar apoi a decis să-și împărtășească neliniștile. În timp ce povestea despre oferta lui Matvei și despre șantajul său deschis, fețele colegilor ei exprimau o indignare crescândă. Cum îndrăznește? E o nebunie totală, a exclamat unul dintre angajați. Ceasca cu ceai a înghețat în aer. Da, unde se uită tatăl lui? A adăugat altul, iar camera s-a umplut cu voci de indignare. În acel moment, lângă Anastasia s-a așezat Marta, o femeie cu 40 de ani de experiență în companie. S-a apropiat și i-a pus o mână pe umărul Anastasiei. Nu te îngrijora, draga mea. Matvei, deși e un idiot, nu e periculos. Ia banii aceia, cumpără-ți o rochie frumoasă și mergi la eveniment. Relaxează-te, distrează-te, până la urmă, e doar câteva ore. A spus ea, încercând să o consoleze pe Anastasia. Dar ce se întâmplă cu demnitatea mea? Și dacă încearcă să facă ceva? A început Anastasia, dar Marta a întrerupt-o. Tatăl lui, Vladimir, este întotdeauna corect cu angajații săi. Dacă Matvei va depăși limitele, ne vom plânge, iar Vladimir îi va da o lecție. Anastasia a eitat, privirea ei s-a oprit asupra ceștii de ceai. Nu vreau să-mi pierd locul de muncă, dar nu am niciun chef să joc în aceste jocuri. În tăcerea care a urmat cuvintelor ei, fiecare s-a gândit la propriile gânduri, înțelegând că, oricare ar fi sfatul pe care l-ar da, decizia va trebui să o ia ea însăși. Răsăritul a pătruns în camera Anastasiei cu o lumină caldă, promițând o nouă zi și noi oportunități. Noaptea a fost neliniștită. Anastasia s-a trezit de câteva ori, cuprinsă de îndoieli și emoții înainte de seara care urma. Dar când dimineața a sosit, și-a adunat toate forțele și a decis că trebuie să accepte această provocare. La urma urmei, banii oferiți erau cu adevărat substanțiali. După ce s-a îmbrăcat, Anastasia s-a dus la un salon de înfrumusețare. A fost prima ei vizită într-un astfel de loc și se simțea puțin stânjenită printre strălucirea oglinzilor și murmurul conversațiilor. Totuși, stilistele din salon erau extrem de prietenoase, iar în curând Anastasia s-a simțit încrezătoare. A ales o coafură care transforma părul ei, de obicei strâns, în valuri elegante care cădeau pe umeri, și un machiaj ușor care îi sublinia frumusețea naturală. Apoi a fost magazinul. Anastasia stătea în fața rândurilor de rochii de seară, simțindu-se pierdută. Ea se atingea cu grijă de țesături, evaluând culorile și texturile lor, până când a simțit privirea atentă a vânzătorului asupra ei. El s-a apropiat de ea și, observând confuzia ei, i-a oferit ajutorul său. Permite-mi să te ajut să alegi, arăți minunat și această rochie va sublinia frumusețea ta, a spus el, îndreptându-și atenția spre rochia roșie lungă, cu o decolteu îndrăzneț pe spate. În ciuda îndoielilor sale, Anastasia a aprobat-o și nu a putut nega că îi stătea perfect. Când s-a întors la centrul de afaceri și s-a schimbat în camera ei, chiar și ea, Anastasia, a fost surprinsă de reflecția ei din oglindă. Nu se văzuse niciodată atât de elegantă, îndrăzneață și frumoasă. Îndoielile ei cu privire la alegerea ținutei s-au reaprins, dar în acel moment, în cameră a intrat vechea femeie de serviciu, Marta. Doamne, ce regină a frumuseții este asta! A exclamat Marta, iar cele două femei au râs. Încă mă îndoiesc, e prea mult, nu ți se pare? A întrebat Anastasia cu nesiguranță. Nu, draga mea, este exact ceea ce trebuie. Arăți ca o adevărată stea. Și amintește-ți, dacă ceva nu merge bine, putem să ne plângem lui Vladimir, a liniștit-o Marta. Ești o tânără frumoasă, trebuie să te distrezi puțin.
Anastasia s-a uitat din nou la ea în oglindă. A dat din cap, a suspinat și i-a zâmbit reflecției sale. A decis să accepte această provocare ca pe o șansă și ca pe o oportunitate de a vedea o altă latură a vieții, chiar dacă era parte din jocul cuiva. Anastasia stătea la intrarea principală a centrului de afaceri, îmbrăcându-se cu o jachetă pentru a-și ascunde rochia magnifică de aerul rece al serii. Apariția ei nu a trecut neobservată. Oamenii care treceau pe lângă ea îi acordau atenție, se mirau și chiar îi făceau complimente, văzând în ea nu o simplă femeie de serviciu, ci o tânără frumoasă și elegantă. Anastasia nu era obișnuită cu o astfel de atenție, iar fiecare cuvânt îi făcea inima să bată mai repede. În acel moment, din ușile centrului de afaceri a ieșit Matvei, vorbind la telefon. Privirea lui era îndreptată în altă parte, dar când Anastasia l-a strigat, el s-a întors și a rămas pe loc, surprins. A pus receptorul jos și a deschis gura, privind-o cu uimire. În ochii lui se citea o surpriză sinceră pentru cum arăta fără uniforma de lucru și în această ținută elegantă. Matvei s-a apropiat de ea, ascunzând cu greu confuzia. Se pregătea să-i facă un compliment, dar cuvintele i s-au blocat în gât când Anastasia l-a întrerupt. Fac asta doar din cauza muncii. Vreau să se termine cât mai repede. S-a urcat în mașina care îi aștepta la intrare. Călătoria a decurs în tăcere. Matvei arunca din când în când priviri furtive către Anastasia, incapabil să-și abată privirea de la frumusețea ei neașteptată. Inima lui bătea în ritmul fiecărei rotii care lovea asfaltul. Se simțea ciudat. În primul rând, mintea lui trează începea să înțeleagă că a trecut peste toate limitele și că își strica viața oamenilor din cauza disputelor sale nebunești cu prietenii. Situația era agravată de faptul că implicase o tânără atât de drăguță. A realizat că încercarea lui de a o folosi pe Anastasia ca pe un element al unei dispute sau jocuri a fost, poate, o greșeală. Anastasia se uita pe fereastră. Gândurile ei erau departe, se simțea inconfortabil în rolul de tovarăș forțat. Mașina a ajuns la locul festivității, aerul era impregnat de veselie, iar sosirea lor nu a rămas neobservată. Prietenii lui Matvei, văzând-o pe Anastasia, nu au putut să-și ascundă uimirea. La început, au început să râdă, fiind sigur că Matvei a pierdut disputa, deoarece a venit la festivitate cu o frumoasă extravagantă. Uitați-vă, ce oameni! Matvei, ai pierdut cu adevărat? Râdeau ei, privind-o pe Anastasia. Ce? Sunteți doi idioți. Asta e ea. A tăiat Matvei, întorcându-se către prieteni, în timp ce Anastasia stătea deoparte, încercând să-și ascundă rușinea. Aspectul ei, rochia roșie elegantă și coafura sofisticată, au lăsat pe toți fără cuvinte. Ce? Ești nebun. Se mirau prietenii. Pregătiți banii. A adăugat Matvei cu fermitate, invitând-o pe Anastasia să intre în casă. În interior, el i-a oferit să bea ceva, dar ea a refuzat, spunând că nu bea. Timpul trecea, iar sărbătoarea continua. Tensiunea dintre Matvei și Anastasia s-a mai domolit, deși el se simțea încă stânjenit din cauza situației în care o pusese. A fost prima dată în mulți ani când nu a băut împreună cu prietenii, simțind ciudățenia acestui moment. Anastasia, te rog, nu te supăra pe mine. Da, am exagerat puțin, ar fi trebuit să pierd disputa. Anastasia a zâmbit leneș în direcția lui, sorbind din suc. 2 ore mai târziu, când mulți dintre invitații erau deja bine beți, unul dintre prietenii lui Matvei a început să o hărțuiască. Situația s-a năsprit rapid, când el și-a exprimat în mod vulgar dorința de a-i cumpăra atenția. Și nu doar atât, așa cum a făcut Matvei. Matvei, fără să se gândească la consecințe, l-a împins departe de Anastasia. De ce o protejezi pe această sărăcie? A strigat el înapoi. Anastasia, șocată și umilită, a apucat rapid jacheta și s-a îndreptat spre ieșire. Am îndeplinit înțelegerea. Trebuie să mă întorc acasă. Matvei a încercat să o urmeze, dar prietenii lui Beț l-au reținut, continuând să râdă și dorind să o cunoască mai bine pe Anastasia. Matvei, ce faci? Ne strici distracția. Într-un impuls de furie, Matvei l-a lovit pe unul dintre ei și a ieșit din casă, dar era deja prea târziu, taxiul se pierduse în întuneric. Anastasia era prinsă în îndatoririle ei obișnuite de muncă, când telefonul de la stația ei a sunat. Răspunzând, a auzit vocea cunoscută a asistentului lui Matvei, care i-a spus că o așteaptă în biroul său. Inima Anastasiei a sărit în sus, nu știa ce să aștepte după ultimele evenimente, dar sentimentul a determinat-o să se îndrepte spre biroul lui. Trecând pe lângă coridoare, care îi se păreau mai lungi decât de obicei,
Anastasia a intrat în biroul lui Matvi. El stătea la birou, privind pe fereastră, și părea că este adâncit în gânduri despre ceva important. Auzi pașii. Matvi s-a întors spre ea. Pe fața lui se citea o sinceră îngrijorare. Anastasia, te rog, ia loc, a spus el bâlând, arătând spre scaunul din fața biroului. Ea s-a așezat obedientă, așteptând cu tensiune următoarele cuvinte. Am vrut să-mi cer scuze. Poate că nu mă vei crede, dar îmi pare sincer rău pentru ceea ce am făcut. A fost greșit și îmi este rușine pentru asta. Am acționat din prostie, gândindu-mă că este doar o glumă. Anastasia l-a ascultat fără să-l întrerupă. Nu avea încredere în niciunul dintre cuvintele lui, dar nu excludea posibilitatea că îi era într-adevăr rușine. Promit că nu se va mai repeta. Nu voi mai amenința niciodată munca ta sau nu te voi atinge în vreun fel. A continuat Matvi. Privirea lui era fixată pe fața ei, căutând semne de iertare. Anastasia a tăcut o vreme, gândindu-se la cuvintele lui. Bine, accept scuzele tale, sper că îți ții promisiunea. Ridicându-se de la birou, ea a adăugat. Ai totul, bani, muncă, statut, dar nu ai prieteni, pentru că acii idioți de la petrecere nu au idee ce înseamnă prietenia. Anastasia a părăsit biroul, lăsându-le pe Matvi singur cu gândurile sale. El stătea, privindu-i urma, realizând că, poate, avea dreptate. Cu trecerea timpului, Matvi a început să observe că gândurile lui erau tot mai desocupate de Anastasia. Ele nu îi dădeau pace, mai ales în momentele liniștite, când rămânea singur cu gândurile sale. Fiecare întâlnire cu ea în coridoarele centrului de afaceri era pentru el un moment de emoție. Își schimbau saluturi scurte, dar Anastasia nu dorea să mențină conversația și se întorcea rapid la munca ei. Matvi a început să se distanțeze de vechii săi prieteni, cei care odată erau tovarășii săi permanenți în distracții și viața lipsită de gris. A încetat să mai accepte invitațiile lor, alegând în schimb să petreacă mai mult timp muncind, încercând să-și înțeleagă trăirile și sentimentele. Odată, a încercat să înceapă o conversație cu Anastasia, când s-au întâlnit întâmplător la lift. Anastasia, pot să-ți iau câteva minute din timpul tău? Aș vrea să. Dar ea l-a întrerupt. Matvi, ai promis că nu mă vei deranja. Te rog, ține-te de cuvânt. Și cu aceste cuvinte, ea a plecat, lăsându-le pe Matvi stând în coridor. Când prietenii lui, Artiom și Andrei, au intrat în biroul său cu o propunere de a petrece seara în club, ca în vremurile vechi, Matvi a refuzat mult mai hotărât decât oricând. Trebuie să lucrez, am multe de făcut, a spus el, fără să vrea să intre în detalii. Ce s-a întâmplat cu tine? Te-ai supărat pe noi din cauza acelui incident? Apropo, nu tu ai primit atunci o lovitură. Matvi a răspuns că nu trebuia să-și folosească mâinile. Să-ți folosești mâinile? Așteaptă, e tot din cauza acelei femei de serviciu? A râs Artiom. Ce? Te-ai îndrăgostit de ea? A întrebat Andrei cu ironie, dar în vocea lui se simțea o batjocură. Nu este treaba voastră. Vă rog, părăsiți biroul meu. A răspuns Matvi cu o ură neașteptată pentru cei care odată erau cei mai buni prieteni ai săi. Prietenii au ieșit, schimbând priviri neînțelese. Rămânând singur, Matvi s-a așezat în fotoliu, a respirat adânc și a privit orașul de la fereastra biroului său. Ziua în centrul de afaceri a început ca de obicei, dar pentru Anastasia s-a transformat într-o serie de neplăceri. Prietenii lui Matvi simțeau nedreptatea că el îi ignoră și acum trebuia să plătească pentru distracție și petreceri. Și cu atât mai mult, toate acestea s-au întâmplat din cauza unei femei de serviciu. În timpul pauzei de cafea, unul dintre prietenii lui Matvi, Andrei, s-a apropiat de ea cu o propunere batjocoritoare. Cu un zâmbet ușor și în același timp cu o intenție evidentă de a o umili, a început să vorbească tare, astfel încât cei din jur să poată auzi. Anastasia, am auzit că, pe lângă curățenie, oferi și servicii suplimentare. Pot să îți ofer mai mult decât Matvi? Dar am câteva condiții speciale pentru tine. A început să facă gesturi obscene, care erau o aluzie la ceva indecent. Anastasia a simțit cum sângele i-a urcat în obraj de indignare și rușine. A tăiat decisiv și tare, astfel încât și ceilalți să audă. Du-te dracului, nu sunt ceea ce crezi că sunt. Vocea ei tremura de furie. Andrei și gașca lui au râs și, ignorând răspunsul ei, s-au îndepărtat încet. Acest incident a fost doar începutul.
Zvonurile despre presupusă activitatea Anastasiei ca escortă au început să se răspândească cu o viteză uimitoare în întregul centru de afaceri. În principal, acestea erau răspândite de Andrei și Artiom, iar ceilalți pur și simplu le-au preluat. Comentariile sarcastice, privirile batjocoritoare au transformat fiecare zi de muncă într-o tortură. Anastasia simțea privirile insistent și răutăcioase ale colegilor, chiar și ale celor care păreau prietenoși înainte. I se părea că fiecare șoaptă în spatele ei și fiecare râs în direcția ei o acuzau de ceva ce nu făcuse. Anastasia încerca să-și păstreze calmul și demnitatea, dar tensiunea interioară creștea cu fiecare zi. Situația era agravată de faptul că chiar și unii dintre cei mai apropiați colegi au început să evite comunicarea cu ea, temându-se să fie văzuți în preajma ei. Anastasia observa din ce în ce mai des priviri curioase și auzea fragmente întâmplătoare de conversații în care numele ei era menționat într-un context nefavorabil. Numai Marta a susținut-o mereu, spunându-i să nu acorde atenție acestor idioți. Lacrimile curgeau pe fața Anastasiei când stătea în camera de relaxare. Lângă ea, încercând să o consoleze, stătea Marta, vechea femeie de serviciu, care de mult timp devenise pentru ea ca o mamă. Marta, observând starea ei, a îmbrățișat-o cu grijă. Sunt atât de proastă, Marta, nu trebuia să merg la nunta cu Matvi. Nu te mai învinovăți, nu ai făcut nimic rău, iar ceea ce au inventat acești doi idioți este problema lor. Ai făcut ceea ce părea corect în acel moment, toți facem greșeli, a spus Marta în șoaptă, mângâind-o pe spate. Incidentul recent din coridor, când unul dintre angajații centrului de afaceri i-a oferit în mod deschis bani pentru servicii speciale, a fost ultima picătură. Anastasia simțea că fiecare șoaptă, fiecare privire râzătoare în spatele ei îi otrăvește viața aici. Nu mai pot lucra aici, Marta. Am stricat totul. Eu sunt de vină că am acceptat așa ceva. Ar fi trebuit să refuz imediat. A continuat ea, simțind cum totul se strânge în interior de disperare. Vechiul om de serviciu a îmbrățișat-o strâns pe Anastasia, încercând să-i transmită o parte din căldura și încrederea ei. Nu ești de vină pentru că oamenii din jur nu știu să se comporte decent. Ești puternică și onestă, nu lăsa să te doboare, a spus Marta cu fermitate. Anastasia s-a îndepărtat, ștergându-și lacrimile. S-a uitat la Marta în ochi, în care se citea o sinceră compasiune și susținere. Am decis să mă demit. Nu pot continua să vin aici în fiecare zi. Știu că nimeni nu crede în onestitatea mea. Trebuie să încep totul de la zero, undeva în altă parte. Atmosfera apăsătoare umplea biroul lui Matvi în preajma unei întâlniri importante. El stătea la masă, privind documentele care îi se păreau neimportante. De îndată ce petrecerile au dispărut din viața lui Matvi, s-a uitat în jur și a realizat că nu are nimic. Funcția i-a fost oferită de tatăl său. Toate lucrurile scumpe au fost cumpărate cu banii companiei. Prietenii au încetat să mai comunice cu el, de îndată ce a încetat să le plătească distracția. Știa că acum Anastasia ar trebui să vină să curețe camera înainte de începerea întâlnirii, dar în locul ei a apărut vechea femeie de serviciu, Marta. Marta a început să lucreze în tăcere, dar din când în când i-a aruncat lui Matvi o privire grea, plină de judecată. Matvi nu a mai rezistat și a întrebat unde este Anastasia. S-a demis, a spus Marta scurt, continuând să curețe. Din cauza întregii povești cu tine și cu prietenii tăi. Aceste cuvinte l-au lovit pe Matvi ca un duș rece. Ce legătură are Anastasia cu prietenii mei? A întrebat el. E clar ce legătură. Du-te și ascultă ce se spune acum despre ea și ce zvonuri circulă. Trebuie să repar totul, a șoptit el, pregătindu-se să se ridice și să meargă după Anastasia, dar în acel moment în birou a intrat tatăl său. Vladimir era furios. Zvonurile că fiul său transformă angajații în obiecte pentru dispute și jocuri au ajuns la el și era extrem de supărat. Ce fel de comportament este acesta, Matvi? Ce faci din compania noastră, din oamenii noștri? Acesta este ultimul tău avertisment. Vocea lui Vladimir răsuna în cameră. Nu mai pot avea încredere în tine cu conducerea. Ești retrogradat, iar acum voi controla fiecare pas al tău. Eu însumi îți voi găsi o soție, în timp ce tu te distrezi la petreceri, și va trebui să faci tot ce îți spun, altfel te voi da afară. Matvi, simțind un amestec de supărare și eliberare, a reacționat neașteptat de hotărât. Nu poți să mă obligi să mă căsătoresc cu cineva pe care îl alegi tu și nu poți să mă dai afară, pentru că eu plec singur. Vladimir s-a uitat la fiul său cu uimire. Serios?
Da, mă demit. Tu m-ai controlat la fiecare pas încă din copilărie. Cred că e suficient. A ieșit din birou, lăsându-le pe tatăl său în gânduri profunde. Anastasia stătea în camera ei modestă din cămin, răsfoind paginile ziarelor în căutarea unui nou loc de muncă. Starea de spirit era deprimantă, perspectiva de a începe totul de la zero într-un loc nou părea descurajantă. Dar un lucru era clar, nu vor mai fi șoapte umilitoare și râsete care au dus-o la decizia de a se demite. O bătaie bruscă în ușă a scos-o din gânduri. Anastasia s-a ridicat, s-a apropiat de ușă și, fără să se aștepte la nimic anume, a deschis-o. Uimirea ei nu avea margini când pe prag a văzut-o pe Matvi. "Ce cauți aici?" a întrebat ea, abia reținându-se, pregătindu-se să-l lovească cu umbrela. "Ai promis că mă lași în pace. M-am demis ca să nu vă mai văd pe toți." Matvi a ridicat mâinile, apărându-se de un posibil atac. "Anastasia, te rog, nu am venit să mă cert. Eu nu mai lucrez în companie. Îmi pare foarte rău pentru tot ce s-a întâmplat." Vocea lui suna sincer, dar Anastasia era pe gardă. "Nu am nevoie de ajutorul tău și scuzele nu sunt necesare. Dacă te mai văd odată, te lovesc." Matvi a zâmbit. "Ei bine, atunci am o problemă, pentru că acum sunt vecinul tău. Am închiriat un apartament vis-a-vis." Anastasia a lăsat umbrela jos și s-a gândit o clipă. "Este din nou o altă dispută cu prietenii tăi degenerati?" "Nu, așa cum am spus, nu mai lucrez în companie și aveam nevoie de o locuință ieftină în timp ce caut un loc de muncă," a spus Matvi. "Mincinos!" a strigat Anastasia și a închis ușa. Matvi s-a dus cu zâmbetul pe buze în apartamentul său. De fapt, el nu spunea minciuni. Avea bani să-și permită să închirieze cea mai bună cameră din orice hotel din oraș, iar el avea și propriul apartament. Dar a decis să se stabilească în vecinătate pentru a se apropia de Anastasia. Planul nu era bine gândit, dar a decis să acționeze în funcție de situație. Din ziua în care Matvi a devenit vecin cu Anastasia, întâlnirile lor întâmplătoare în cămin au devenit parte din noua lor rutină. De fiecare dată când se întâlneau în coridor, Anastasia își întorcea privirea și evita orice încercare de a vorbi cu ea. Dar timpul a trecut, iar ea a început să uite puțin din supărarea ei anterioară. Anastasia, în ciuda îndoielilor și neîncrederii inițiale, a început să observe că, fără să vrea, zâmbește când îl vede pe Matvi în bucătăria comună, care încerca să-și prepare ceva de mâncare. Desigur, el ar fi putut comanda mâncare, dar a gătit intenționat în bucătărie pentru a se întâlni periodic cu Anastasia. Matvi nu mai gătise niciodată înainte, iar încercările lui de a prepara ceva se încheiau adesea cu mici catastrofe, ulei împrăștiat, prăjituri arse sau vase sparte. Într-unul dintre aceste momente, Anastasia nu s-a putut abține și a comentat cât de neîndemânatic era, că știe doar să numere banii. Cuvintele ei, deși spuse cu un ton ușor amuzat, l-au făcut pe Matvi să zâmbească. S-a uitat la cum Anastasia se străduia să nu râdă. "Îți vei tăia degetele acum." Anastasia a suspinat, dar buzele ei s-au strâns într-un zâmbet. S-a apropiat și a luat un cuțit, începând să taie cu grijă cartofii pentru cartofi prăjiți, pe care Matvi încerca să-i prepare. "Știi, nu am avut niciodată ocazia să gătesc singur. Mereu au fost oameni care au făcut asta pentru mine." "Ce surpriză!" a chicotit Anastasia, tăind bucăți uriașe de cartofi pe care Matvi le tăiase. În acea seară, au vorbit pentru prima dată din inimă, iar planul lui Matvi a funcționat. Cu trecerea timpului, comunicarea dintre Anastasia și Matvi a devenit din ce în ce mai caldă și mai de încredere. Matvi a intervenit de mai multe ori pentru Anastasia, când localnicii beți din cămin o hărțuiau. Odată, el a ajutat-o să-și rearanjeze camera. Uneori, mergeau împreună la magazin, iar el o ajuta să care sacoșele grele cu produse. Anastasia se întreba din ce în ce mai mult de acest comportament. Matvi s-a dovedit a fi cu totul altă persoană decât cea pe care o întâlnise în centrul de afaceri. Grija lui nu a rămas neobservată. Și într-o zi, a decis să-l invite la cină ca un semn de recunoștință. Știa că Matvi era un bucătar groaznic, dar a pus condiția ca el să gătească cina. Cu o plăcere neascunsă, el s-a apucat de gătit. Anastasia a observat cu atenție procesul, dar de câte ori se abătea o secundă, Matvi reușea să strice totul. Rezultatul era departe de a fi ideal. Carne uscată în tigaie și legume gătite ciudat la aburi, dar asta a adăugat doar căldură întâlnirii lor. Stând la masă unul în fața celuilalt, Anastasia nu s-a putut abține să nu zâmbească,
văzându-i eforturile. Când vei termina acest circ și te vei întoarce în palatul tău? A întrebat ea, pe jumătate glumind, pe jumătate serioasă, încercând să-și ascundă curiozitatea sinceră față de motivele lui. Matvei a pus furculița pe masă și a privit-o cu seriozitate, ceea ce a făcut-o să se simtă puțin pe gânduri. Nu am de gând să mă întorc, Anastasia. Am realizat că în toți acești ani am fost nefericit. Mi s-a impus un rol care nu mi se potrivește. Viața mea a fost asemănătoare cu a ta. Suntem amândoi prizonieri ai circumstanțelor. Anastasia l-a ascultat, încruntându-se, încercând să înțeleagă cuvintele lui. Am vrut mereu să fac altceva, dar de la mine s-au așteptat întotdeauna decizii serioase pe care ar trebui să le iau oamenii de afaceri. Am mers la grădiniță, iar eu deja aveam pregătită rolul de șef al tuturor șefilor. Această lume, așteptările ei, m-au epuizat. Vreau să încep totul de la zero, unde pot fi eu însumi, unde pot respira liber. A continuat el. Ochii lui străluceau de o adevărată pasiune, sinceritate. Anastasia a tăcut, procesând cuvintele lui. Și crezi că poți găsi calea ta aici, la fund? Crezi cu adevărat în asta? Da, cred. Aici, printre oameni obișnuiți, în mijlocul unei vieți reale, aici mă simt viu, nu ca în acea cușcă de aur din care am fugit, a răspuns Matvei cu încredere. Cina s-a încheiat, iar ei au stat mult timp, discutând despre muzică, despre viață, despre visele lor. Acea seară a devenit pentru amândoi un moment de cotitură, când s-au cunoscut dintr-o altă latură și au găsit înțelegerea reciprocă care le-a lipsit atât de mult înainte. În noul curs al relației lor, Anastasia și Matvei au găsit o modalitate de a se apropia nu doar sufletește, ci și prin micile detalii ale vieții de zi cu zi. Propunerea lui Matvei ca Anastasia să devină bucătarul său personal i s-a părut inițial absurdă. El susținea că un bucătar profesionist în casa lui anterioară câștiga $5.000, iar deoarece ea, în opinia lui, era un amator în acest domeniu, i-a propus $2.000. Anastasia, nu fără ironie în voce, s-a revoltat la cuvintele lui. Ce fel de amator sunt eu pentru tine? L-a lovit ușor pe cap, ceea ce a provocat râsul sincer al lui. Dar eu voi găti mai bine decât orice bucătar cu studii, a declarat ea, gândindu-se că el glumește. Dar văzând cum el numără banii, a realizat că propunerea lui era serioasă. În cele din urmă, a acceptat, dând acestui nou aspect al relației lor un caracter jucăuș și experimental. În curând, seriile lor au început să fie umplute nu doar cu comunicare, ci și cu experimente culinare comune. Matvei s-a dovedit a fi nu atât de rău în ajutorul din bucătărie, când Anastasia își asuma rolul de mentor. Își petreceau timpul gătind și luând cina împreună, ceea ce întărea legătura lor. Aproape în fiecare seară se plimbau în parc sau pe malul apei. Cel mai mult îi plăcea Anastasiei să meargă la grădina zoologică. Matvei a descoperit cu surprindere că nu fusese niciodată și nici nu știa că în orașul lor există o grădină zoologică. Cum ai fi putut să știi asta? A râs Anastasia. Tu ești obișnuit să mergi prin cluburi și baruri. Matvei, amintindu-și de cluburi, a glumit propunând să meargă la un club. Anastasia l-a lovit ușor pe creștet. Când vei înceta să mă bați? A întrebat Matvei, surprins. Când vei înceta să spui prostii și să faci prostii, a murmurat Anastasia, încruntându-se. Matvei a zâmbit și au mers spre casa lor. Într-una din întâlniri, când se plimbau în parc sub cerul înstelat, Matvei a luat-o pe Anastasia de mână. Simțea cum inima îi bate mai repede la fiecare atingere a ei. În acea seară, sub sunetul foșnetului copacilor și șoaptele vântului, Anastasia i-a dăruit primul sărut. Acest moment s-a dovedit a fi magic pentru amândoi, iar Matvei, simțindu-i buzele pe ale sale, s-a simțit mai fericit ca niciodată. Aerul de seară era răcoros când Anastasia și Matvei se întorceau încet acasă de la plimbarea din parc. Discuțiile despre planurile și visurile viitoare umpleau conversația lor, dând fiecărui pas un sentiment de apropiere și înțelegere reciprocă. Totuși, liniștea momentului a fost brusc întreruptă de apariția unei mașini scumpe, care s-a oprit lângă ei. Din automobil a ieșit Vladimir, tatăl lui Matvei. Privirea lui era severă. Matvei s-a uitat surprins la tatăl său, neînțelegând cum a ajuns acolo și ce îi trebuie. Sunt bine, nu intenționez să mă întorc în companie, a început Matvei, dar tatăl l-a întrerupt brusc. Nimeni nu te întoarce, și de fapt am decis să vin nu la tine, ci la Anastasia. Matvei a fost și mai surprins și a încetat să mai înțeleagă ce se întâmplă. Îmi cer scuze pentru vizita neașteptată,
dar am o afacere importantă cu tine, Anastasia. Am aflat că fiul meu, un neglijent, din păcate, te-a pus într-o situație neplăcută. Vreau să corectez situația. A început el. Vocea lui era calmă și încrezătoare. Matvi, ascultându-le pe tatăl său, era șocat. Îți propun o poziție de manager al personalului tehnic în centrul nostru de afaceri. Aceasta va fi șansa ta de a începe o nouă carieră într-un domeniu în care ai deja o experiență minimă, a continuat Vladimir, adresându-se Anastasiei. Anastasia, confuză de această propunere, încerca să găsească cuvintele pentru a-și exprima gândurile și sentimentele. Se simțea prinsă pe picior greșit. Nu știu ce să spun. Este un pas mare. Vladimir, întrerupând-o, a observat îndoielile ei. Nu te îngrijora în legătură cu zvonurile sau cu situația în care este de vină acest idiot. Eu personal garantez că nimeni nu va avea curajul să te acuze de ceva necorespunzător. Oricine ar încerca să răspândească minciuni va fi imediat concediat. Știu că această propunere este neașteptată, dar te sfătuiesc să te gândești cât mai repede. Vladimir s-a despărțit de Anastasia, aruncând o privire amenințătoare fiului său și plecând. Ce naiba a fost asta? Matvi, încă șocat, s-a așezat pe o bancă. Ca și cum șeful corporației ar veni să angajeze un manager pentru... Ce fel de poziție este asta? Anastasia s-a așezat lângă el. Știi, am aceleași întrebări. Cu o emoție crescândă, Anastasia mergea pe coridoarele centrului de afaceri. Totul le era familiar. De când lucra acolo, în calitate de femeie de serviciu, aproape nimic nu se schimbase. Era ziua interviului ei pentru poziția de șef al personalului și nu putea scăpa de gândul că nu era deloc pregătită pentru o astfel de muncă. Experiența în managementul personalului și cunoștințele despre subtilitățile acestor procese îi se păreau înălțimi inaccesibile. Întâlnindu-se față în față cu Vladimir în biroul său, ea și-a exprimat sincer temerile. Bună ziua! Îți mulțumesc pentru propunerea ta, dar nu am educația și experiența necesare pentru o astfel de poziție. Mă tem că pur și simplu nu voi face față, a recunoscut ea, așteptând dezamăgirea sau chiar iritarea lui. Totuși, reacția lui Vladimir a fost neașteptată. El a zâmbit, a aruncat o privire calmă și a răspuns. Cred în tine, Anastasia. În fiecare dintre noi există mult mai mult potențial decât ne putem imagina. Da, va trebui să înveți mult. Și repede. Dar sunt sigur că vei reuși. Trebuie să reușești. O astfel de șansă apare odată în viață. Deși Anastasia era confuză de încrederea lui în abilitățile ei, nu putea nega că propunerea era tentantă. Bine, voi încerca să nu te dezamăgesc, a spus ea, simțind cum în interiorul ei începe să se nască încrederea în sine. Anastasia era pe cale să plece, dar s-a oprit brusc. Pot să te întreb, nu vrei să-l readuci pe Matvi la vechea lui poziție? Vladimir a suspinat, privirea lui devenind mai tristă. Matvi a arătat o responsabilitate completă. În plus, nu l-am concediat, el s-a concediat singur. Și a făcut bine, pentru că nu este deloc potrivit pentru o astfel de poziție înaltă. Poate, dacă va cere să se întoarcă, voi lua în considerare această întrebare. Anastasia a zâmbit, puțin jenată. Tu și Matvi sunteți foarte asemănători. Amândoi sunteți excesiv de mândri, iar mândria lui nu-i permite să ceară să se întoarcă. Dar el nu mai este acel neglijent care era. Poate, a spus Vladimir, fără să-și ridice privirea de la documente. Ea s-a ridicat, pregătindu-se să părăsească biroul. Voi încerca să justific încrederea ta. Încă o dată, mulțumesc pentru șansă, a spus ea și a ieșit, lăsându-le singur cu gândurile sale. Anastasia s-a întors acasă, plină de entuziasm și emoție. Pașii ei erau ușori și veseli. Se grăbea să ajungă la Matvi cu vești. El o aștepta cu noutăți. S-a aruncat în brațele lui. Acum am un loc de muncă adevărat, responsabil, a exclamat ea, abia lăsându-le din îmbrățișare. Nu ca propunerea ta stupidă de a fi bucătar personal, fără contract de muncă, asigurare medicală și pachet social. Matvi, deși se bucura pentru ea, nu s-a putut abține să nu facă o glumă. Hei, bine, dar am un salariu bun. Anastasia a zâmbit înapoi. Ei bine, ce să facem? Asta e. Conversația lor a trecut la prânz. Stând la masă, ea a întrebat brusc dacă nu vrea să ceară să se întoarcă, căci nu poate sta fără muncă. Mai devreme sau mai târziu chiar și rezervele tale se vor termina. Matvi a dat din cap. Nu, nu vreau.
Nu am nevoie de muncă acum, iar când voi avea nevoie, voi acționa în funcție de situație. Anastasia, văzându-i întarea, l-a lovit ușor pe creștet, ca un vechi prieten, și a spus: tu și tatăl tău sunteți doi măgari încăpățânați, și poate că ești destinat să fii moștenitorul tuturor inițiativelor lui, pentru că sunteți foarte asemănători. Nu te juca, căci altfel vei ajunge în port, lucrând ca și muncitor. Matvei a râs înapoi, dar cuvintele Anastasiei l-au făcut să se gândească. A început să-și revizuiască gândurile și să înțeleagă că el și tatăl său sunt într-adevăr asemănători și că bunicul său a transmis toate puterile fiului său și că Vladimir a fost de asemenea pregătit din copilărie pentru mari realizări. Poate ai dreptate, a recunoscut el. Desigur, am dreptate, a răspuns vesel Anastasia. Eu trebuie să merg la muncă mâine, iar tu, domnule mândru și șomer, pregătește-ți acum singur mâncarea. Matvei nu avea nimic de făcut în momentele în care Anastasia era la muncă. A reflectat mult asupra tuturor întâmplărilor și a decis să meargă la vechiul său apartament, unde locuise înainte. Liniștea apartamentului în care Matvei s-a întors, pentru prima dată după o lungă absență, era aproape palpabilă. Totul din jur era plin de viața trecută, de vremurile când nu se gândea la nimic. Cutii prăfuite în colțul sufrageriei i-au atras atenția. Deschizând una dintre ele, a găsit albume foto vechi, pline de fotografii alb-negru cu tatăl și bunicul său. S-a gândit că atunci când locuia aici, nu le-a deschis niciodată. Pagina după pagină, fotografiile povesteau istorii din trecut, pline de dificultăți și succese. Privirea tatălui său, când era mic, într-una dintre fotografii l-a impresionat în mod special. Sever și prea matur pentru vârsta lui, Matvei a realizat că copilăria tatălui său a fost mult mai dură decât a lui. Părea că în album nu există nicio fotografie în care Vladimir să se joace cu jucării sau să se balanseze pe leagăne. Reflectând la cum strămoșii săi s-au ridicat din cele mai joase, căutând să asigure generațiilor viitoare o viață despre care puteau doar să viseze, Matvei a simțit o undă de rușine pentru comportamentul său. A realizat că a respins nu doar afacerea de familie, ci și esența efortului strămoșilor săi. Sub influența acestor reflecții, Matvei s-a așezat la computer și a început să studieze cum să scrie un CV corect. După câteva încercări nereușite și numeroase corecturi, în cele din urmă a completat formularele necesare, a pus documentele pentru angajare într-un plic și, adunându-și curajul, s-a îndreptat spre biroul tatălui său. Vladimir stătea în biroul său, ocupat cu treburile de zi cu zi. După ce a bătut la ușă, a intrat o secretară ușor șocată. Ce s-a întâmplat? Unde este incendiul? A întrebat el cu o voce severă. Ei bine, avem o situație, avem nevoie de sfatul tău, noi toți din departament nu știm ce să facem. Te rog, liniștește-te și explică-mi ce se întâmplă concret. Vladimir a început să-și facă o idee despre ce ar fi putut să se întâmple. Fiul tău, adică Matvei, a venit să se angajeze, dar el a fost șeful firmei nu cu mult timp în urmă și șeful nostru, și pur și simplu nu știm ce să facem. Ea a respirat adânc și l-a privit întrebător pe Vladimir. După o pauză îndelungată, el a râs cu voce tare, a ridicat receptorul și a sunat la departamentul de resurse umane cerând să-l trimită pe Matvei în biroul său. A lăsat secretara să plece, continuând să râdă. Matvei a intrat în vechiul său birou, care acum era din nou locul său de muncă. Spațiul i s-a părut simultan necunoscut și extrem de familiar. A privit masa, scaunele, chiar și acele obiecte mici de pe rafturi care au fost întotdeauna aici, dar pe care înainte nu le observase. În acel moment, în birou a intrat Anastasia, având în mână documente. Trebuie să le semnez până la prânz, a spus ea repede, întinzându-i dosarul. Ochii ei străluceau de sârguință și o ușoară ironie. Înainte ca Matvei să apuce să răspundă, ea l-a sărutat pe obraz și a dispărut la fel de repede, lăsând în urmă un parfum proaspăt pe care nu-l mai folosea înainte. Zâmbind în sinea lui, Matvei s-a așezat în fotoliu. Nu a trecut o minută când tatăl său a bătut la ușă. Vladimir a intrat cu o expresie serioasă pe față și s-a așezat în fața lui. Niciun fel de indulgențe, nici mai multe plimbări, Matvei. Vei munci mai mult ca niciodată pentru a justifica încrederea mea și pentru a nu fi dat afară din acest scaun din nou. A început el, dar în vocea lui se auzea nu doar severitate, ci și o ușoară ușurare că fiul său s-a apucat de treabă. Matvei a zâmbit și a răspuns. Nu este frică de concediere, tată. Am descoperit recent că sunt pe deplin capabil să trăiesc în condiții spartane și, dacă va fi nevoie, mă voi angaja undeva în port ca muncitor și mă voi întoarce în căminul meu. Tatăl a râs, dându-se înapoi în fotoliu.
Nu pot să cred că ai trăit în cămin, renunțând la toate conforturile pentouseului tău luxos. Și eu abia cred asta, a răspuns Matvi, iar amândoi au râs, de parcă între ei nu ar fi existat niciodată o prăpastie sau neînțelegere. Totuși, Vladimir a trecut rapid la subiect. Nu îți poți permite să pierzi locul de muncă, căci nu voi permite șefului meu de management al personalului tehnic să se căsătorească cu un șomer. Voiam să te întreb ce fel de poziție este aceasta. Nu am văzut-o niciodată în vreo documentație, nici în vreo factură. Matvi a așteptat cu interes răspunsul. Ei bine, noi nu am avut niciodată o astfel de poziție. Am creat-o special pentru Anastasia. A răspuns tatăl, așezându-se mai confortabil în fotoliu. Matvi s-a uitat la el cu surprindere. Da, special pentru ea. Când am aflat ce ai făcut tu și prietenii tăi, am decis să corectez asta. Dar ea m-a întrecut și s-a concediat. Am vrut să o readuc imediat la muncă, dar apoi te-ai concediat tu, așa că am decis să aștept puțin. Oamenii mei te-au urmărit pe tine și pe ea și mi-au raportat tot ce se întâmpla. La un moment dat, am realizat că Anastasia este soția ideală pentru tine. A rămas doar să aștept să te întorci. Dar ai fost încăpățânat ca un măgar. Atunci mi-a venit ideea să o iau de la tine pe Anastasia. Astfel, am rezolvat două probleme dintr-o dată. Te-am motivat să te întorci și am dat ei ocazia să se răzbune pe cei care au jignit-o. Matvi a râs și mai tare, dar a adăugat serios. Mă gândesc de mult să-i fac o propunere, tată. Vladimir s-a relaxat, fața lui s-a luminat de satisfacție. Atunci hai să aducem whisky? Știu că ai o sticlă ascunsă aici. Când au turnat câte un pahar și au ciocnit, în birou a intrat Anastasia. A uitat să lase pe masă câteva formulare. Văzând că ei beau în mijlocul zilei de lucru, s-a revoltat, s-a apropiat de Matvi și, în glumă, l-a lovit pe creștet. Ce faceți? Beți în mijlocul zilei de lucru. Matvi a răspuns repede. Tatăl meu mi-a dat ordin, el este șeful aici. La care Vladimir a râs și a spus că nu el, ci Matvi a revenit la vechile obiceiuri. Anastasia a observat cu un zâmbet pe față. Așa, cu asemenea ritm, voi deveni foarte curând șef aici și vă voi concedia pe amândoi.